el colega. Ore lo vedi, basta, me lo cambio. Ma guarda, ma poi una cosa proprio male la Mai voi face fotul meu. Mai jos. Ia la cine se vede mai frumos. Toată termenul. Care pune? O singură dată am intrat. Dar la cine că jucat eu să pe poate. Dar nu intri pe mama mea pe mine și na. Am scopea. Dă să intru eu pe aici. Hai, Daniel. A, dă să intru eu pe ce? Oce! Asta, mama. Vei tu, cărău și-au rădat, vei, filmul, vei filmul! Paraule, ce vreau! Deci că cam așa oară. Mergeți mai acolo. Cântem balete. Dă-mi 5 ani, face.